Salut! Știu că ați văzut altă mașină pe thumbnail. Trebuie să facem un update la TT-ul ăsta fabulos de aici. TT-ul ăsta, arată-le și oamenilor TT-ul ăsta fabulos. Am vorbit despre el, oare nu mai știu dacă am vorbit foarte mult pe YouTube, nu cred că am vorbit foarte mult, dar pe clipurile de membri, da, e al meu ăsta, un 8 Turbo 4, cod motor BAM, 224 de cai de fabrică și i-a venit vremea și nu se vinde. Vrem să ne apucăm de el și nu știu despre ce să vorbesc momentan. Cu ce începem? Păi hai să ce mai simplu, ce se vede la exterior. Deci clar o să se schimbe radical mașina. Aici, wink-wink, că trebuie neapărat să dăm motor și pe la băieții de la Radical la un moment dat, dar asta e altă discuție. Roți, spune niște rotiformuri, cred. Dar nu mai da spoiler. Nu o să punem roți, ori să rămână asta. Punem de tablă. La exterior nu m-am hotărât atât de mult, dar trebuie neapărat făcut motorul primul. O să punem o turbină. Bine, de fapt are turbină. Mai trebuie să mai punem turbină? Trebuie să punem și turbină. Trebuie să facem motorul. Vrem să facem motorul cap-coadă. Facem bucăți segmentare, tot la câmul. Hai că despre motorul să facem un clip separat. N-are sens să intrăm foarte mult în detalii, dar dacă tot eram aici, au venit multe piese deja. A venit și kitul de la Februar. Hai să vedem ce conține dacă tot eram. Este kitul de distribuție pe lanț. Hei, dar TT-ul are distribuție pe curea. Are și lanț. Între axe. Are lănțișor. Și avem aici... Ce avem noi aici? Hai să vedem ce are. Un întinzător, lanț, simeringuri, garniturică. Uite cât de frumos stă aici și garnitura de capac. La interior o să fie un picuț de lucru pentru că aș vrea să fie impecabilă. În primul rând, vreau să știu dacă are cine să mă ajute cu o recomandare unde găsesc două fețe de uși bune pe negru de TT. Parcă aveai. Nu mai contează detaliile, să zicem că mașina a venit cu două fețe pe gri și aș dori să fie pe negru. Bine, oricum se vor face, dar vreau să fie baza pe negru. Originale, interiorul, volanul să se schimbe, plafonul e deja ce trebuie. Farurile. Vreau să le trimitem la băieții de la MCH, să le facem, să le recondiționăm, să le upgradăm. Caseta, trebuie neapărat să ajungă și ea la băieții de la caseta. Pe dedesubt ar trebui totuși să... Ori să mai fie niște elemente de vopsit electrostatic, adică am vrea să ne reprezinte mașina asta. Trecem la ceva de capacitate cilindrică un pic mai mare decât un 8, dublu, să zicem. Triplu. Nu e triplu, e dublu. Hai să băgăm o mașină mai serioasă, nu jucării de astea. Dragoș nu știe că-l urmărim. Mă zic că au consumit. Ce mare e asta, bă. Întâmplă magie. Începutul e pe urmele lor, are sens să mă filmez cum să fum mănuși. E acolo celălalt episod. Sunt acolo, ei sunt în alt episod. Da. Cu pregătiri cu alea. Văzăm niște curele de accesorii. Facem o revizie cu curele. O curea de accesorii cu role, cu întinzător, cu tot ce trebuie. Facem o revizie și la motor și la cutie. Și cred că atâta momentan. Așteptăm să vină Bogdan cu toate detaliile, că încă n-am mai ajuns. Până atunci faceți noi accesorii. Se mai schimbă altceva? Și rolele. Avem întinzătorul odată pe care îl desfacem acum și încă două role de ghidaj. Verificăm și noi să vedem dacă are joc în vreo altă rolă ceva. Și cam aia a fost. Două. Aucești. Stânga-dreapta. Ține mai bine, mă, dacă îl bagi în pungă? Dacă îl bagi direct cu pungă? Așa lucrăm cu tot. Asta cu punga merge la filtrele de polen, mă, că nu mai intră miros urât înăuntru. Și la telecomandă. Bă, dacă avem două, facem un experiment? Care ține mai mult punga sau dreapta? Dar în faza asta să faci un filtru de aer. Să-l vezi în pungă. Să fie în pungă. Să zic omul, domne, am vrut să... Îl faci cu de mecanică. Unde? Pe net? De ce dai acum? Pe TikTok. Acum s-a dat urât în multe direcții, dar unii știu care, alții nu. Hai să ne zici ceva, Dragoș?
întâlnit baloi și un pic. Hai să ne uităm. Ia să vedem noi ce cutie e asta. Da. Ai aflat? Da, nu scrie. Și are ulei separat în asta. Are unul și unul aici. De golire. Și unul de un perece. N-ai zis că găsesc o soluție? Uite cât am mai tampă și uite ce evacuare a făcut omul. De ce nici nu rog? Păi da, mă, dar e mică, mă. Făcea și eu ceva, un zgomot, o vrăjeală, ceva. Mamă, dar ce curate sunt astea. Zi. Zic acum? Da, dar e alt episod. Dar e un episod cu un Lego. Cred că e vizibil, nu? Ce face Alina aici. Și prietenii de la Brick Depot au lansat... Bă, Ikea aici, dar nu putem să nu... E Lego și aici. Un Peugeot de la Le Mans. Din 1 mai e disponibil la ei pe site. Și într-unul dintre clipurile următoare o să vă anunțăm că unul o să ajungă la voi. Ne zici ce trebuie să facem pentru el sau? Într-unul dintre episoadele următoare, te uiți la episoade și vezi. Bine, el e într-unul dintre episoadele următoare. Nu ciudat asta? Da. Nu stai că e ciudat, am amețit. Deci uleiul ăsta e de la... Da. Ăsta? Aici? Da, E de da. la baia de ulei, de la motor. Așa, și ăsta? De la grup. Ok. Și uite, bușonul de la grup. Are, pe bușon are magnet. Orice o lanternă de aia și vin cu ea așa. Uite, luăm ăla de la colegi. Păi aia zic. Deci facem acum? Înlocuim uleiul la grup aici cu față. Ultima rolă. Mi-a adus-o dezasamblată, mi-a adus paza să o fac eu. Lego. Gata. Facem aici de ușă. Pregătim aparatul ca să facem revizie la cutie. Asta e culoarea uleiului vechi? Da, el e roșu. Și ăsta e nou sau? Nu, încă nu face nimic. Așteptăm să încălzească. Momentan are 18,8, trebuie să ajungă undeva pe la 35-40, cam pe acolo. Dar așa arată acum doar uleiul din cutie, așa e. Se vede că încă mai are tentă de roșu. E un pic murdar, dar nu e haos. Gabițu, câți kilometri are? 116.000 și n-a fost făcut niciodată. E ok, pentru 116.000 e ok. Așteptăm să încălzească și facem nebunia. Dar ce cutie e? E convențională, convertizor. E de-a lor, nu știu exact pe ce modele s-a mai pus. Cred că doar pe Nissan și la cât de multe sunt în țară, nu prea le vedem. Și la ce temperatură trebuie să ajungă? 35-40. Aude ceva, găsit. Porumbei, mă. După acoperiș, mă. Bate ceva la mașină. Uita și pisică și eu am zis la verde, e ceva la tine, după aia pisica s-a uitat pe acoperiș, după pisică mi-am dat seama că... Era porumbei sus pe acoperiș. Noi să o trimitem în sus, nu mai fac gălăgie, că ne induce în erare. Uite. Uite,
frumos, curat, murdar. De așa. Marfă. Altceva acum. Curățenie acum O Paște. după Paște. Da, păi și acum ar trebui să dăm și o tură cu asta. Da, da. Două ore mai târziu. Dragoș încă schimb. Perfect. Gata, mă. Făceam o revizie cu tine, Zi-mă, Gabi, mă. Ce să mai zic Tot la eu? japoneze. Zice mașina asta suficient. Japoneză, benzinară cu cai. Ce să mai cer de la viață? Și SUV. Consum? Ce consum? Nu consum. Nu consum. Nu consum. Absolut nimic. Nici nu știu cum să-l pun în port să văd consum. Păi nici nu cred că are așa ceva. Să vezi. Trebuie să aibă, Ei, mă. glumesc. Trebuie să aibă, dar să le găsim noi aici. Dar nu cred că are rost să te uiți la... Dar ar fi păcat să ne uităm la consum. Da, n-are rost, e ok. Că înțelegem despre ce e vorba. Bă, nu era la confort așa. Acum noi facem o tură, îi dăm o fisă și cam aia e și ne luăm niște impresii despre mașină. O tură după proba de drum. A, corect, da, că a fost Dragoș cu ea să o verifice. Îi trebuie doar o piesă acolo la evacuare, atât. Da, o chestie O care piesă. să, da, din când în când să Din când în când să facă ce facă trebuie. pling, să nu dă ceva. Da, marfă. Și acum în încheiere, ținând cont că nu e pistol cu apă nici la un 1.8 turbo cu mici modificări consumul, am vrea să scrieți jos în comentarii dacă n-ar fi o problemă cu consumul, ce mașină v-ați lua, cu ce motor, consumul sau și impozitul de fapt. Ambele. Ambele, și consumul și impozitul, ce mașină v-ați luat, scrieți jos în comentarii și ne vedem data viitoare. Pa, pa!